După un an de luptă cu noul coronavirus, astăzi a început campania de vaccinare și în județul Mehedinți. De la prima ora a dimineții au fost vaccinați primii medici care au speranța că vor scăpa de această greutate. Astăzi au ajuns în județul Mehedinți primele 975 de doze de vaccin anticovid care au fost repartizate Spitalului Județean. Prima persoană vaccinată la Spitalul Județean de Urgență din Robeta Turnu Severin este medicul epidemiolog Oana Banu. După o perioadă cumplită din punct de vedere profesional, aceasta este convinsă că vaccinul anticovid este singura soluție eficientă de a combate această pandemie. Sunt doctorița Oana Banu, medic șef SPIAM, medic primar epidemiolog. Sunt primul vaccinat, sunt coordonatorul acestui centru de vaccinare. M-am vaccinat fiind convinsă că este singura modalitate eficientă la ora actuală de a combate această pandemie și de a termina odată și a se întrerupe lanțul epidemiologic de transmitere a acestui virus perfid. Sfătuiesc pe toată lumea să se vaccineze. După cum vedeți, n-am pățit nimic, este o simplă înțepătură și ne vedem la rapel peste 21 de zile pentru a dezvolta protecție maximă de anticorpi. Cum a fost perioada asta pentru dumneavoastră? Ultimele 10 luni cumplită. Eu sunt și infecționist și fac și gărzi la infecțioase și împreună cu toți colegii și cu cei din DSP, deci a fost o perioadă cumplită din punct de vedere al profesiei, din punct de vedere al orice ați dori să mă întrebați, și ca medic, și ca pacient, și ca membru de familie. Sper că vaccinându-ne se va termina și ne vom putea relua viețile. Cel de-al doilea medic care s-a vaccinat este Liliana Bancă, șeful secției de boli infecțioase. Am așteptat vaccinul cu cea mai mare nerăbdare pentru că sper să se termine pandemia asta, să ne putem ocupa și de pacienții noștri cu celelalte afecțiuni, nu numai de infecția COVID. În prezent sunt internat numai pacienți cu infecție COVID în secție. Cum au fost lunile astea pentru noastră? Grele. Chin, suferință pentru acești bolnavi. Este cumplit. E o speranță în acest vaccin? Vedeți speranța în el? Eu consider că da. Pentru toate bolile infecțioase, vaccinul reprezintă o mare speranță. La Spitalul Județean de Urgență din Robeta Turnu Severin, pentru început, doar 90 de cadre medicale și-au exprimat dorința de a se vaccina anticovid. În acest moment, numărul acestora a crescut, ajungând astfel la 356. Avem un număr de 356 de persoane care și-au exprimat dorința de a se vaccina în prima fază. De asemenea, precizez că unitatea noastră medicală este atât în lupta cu tratamentul pentru COVID, cât și în prevenție. Avem persoane care și-au exprimat încă o dată dorința să din cele 1226, dar au fost programate pentru lotul 2. Ce spun ceilalți? Au încă temeri sau suferim? Nu pot spune că sunt temeri, dar cred că vor să cunoască mai mult. De asemenea, avem personal medical care a trecut prin faza acută de îmbolnăvire, astfel ei așteaptă să aibă o însănătoșire așa cum trebuie, după care se vor vaccina. Începând de astăzi, Spitalul Județean de Urgență din Robeta Turnu Severin a fost aprovizionat, iar pentru astăzi sunt efectuate 180 de programări. Începând de astăzi, noi am aprovizionat deja Spitalul Județean de Urgență din Robeta Turnu Severin, dumneavoastră au cele mai multe programări. Ne bucurăm extraordinar de mult că avem acest vaccin, este lumina de la capătul tunelului pentru noi, au fost niște luni grele. Au fost niște luni în care am pierdut fiecare dintre noi pe câte cineva drag, pe câte cineva cunoscut și cea mai mare bucurie a noastră este că vom reuși într-un final să revenim la normal și să ne putem relua viețile dinainte de martie 2020. În acest moment colegii mei s-au întors la sediu, noi vom continua distribuția de vaccin în funcție de programările colegilor noștri. Se vor realiza vaccinări în toată această săptămână și apoi în fiecare săptămână de aici înainte, funcție de cum sunt programările înregistrate în platforma STS. Procesul de vaccinare este gratuit, voluntar și necondiționat.